Astăzi vreau să vă povestesc un pic despre Ruby. Nu știam sigur câte persoane o să vină care folosesc Ruby zi de zi și care nu, așa că o să fie un amalgam pentru ambele tipuri de grupuri. Chiar acum povesteam cu Adrian că a ținut și el un talk cu cum au crescut Rails din nou în ultimul timp, cu ultimele update-uri și cred că asta vreau și eu să transmit prin mesajul ăsta, cum a evoluat în ultimii ani și de ce îl folosim acum, cum arată comunitatea care folosește Ruby zi de zi și de ce alegem și noi la Urbex să folosim Ruby și Rails ca și main web technology și, în general, sper să mă puteți întreba la final orice curiozități aveți, dacă nu îl folosiți sau cum îl folosim noi în cazul în care și voi sunteți Ruby Devs. Ca să mă prezint pe scurt, eu sunt Victor, Head of Web la Wolfpack Digital. La noi web include atât backend cât și frontend și DevOps, deci echipa noastră e împărțită pe toate astea trei categorii și noi folosim Ruby și Rails cel mai mult ca și API sau backend framework, dar avem proiecte pe care le folosim și ca și full stack, deci împreună cu frontend, cu Hotwire Turbo sau în unele state și cu alte librării. Cu ce voiam să încep, unde e situat Ruby acum ca limbaj de programare, ca și popularitate. Părerile sunt foarte împărțite, super greu să măsor un limbaj de programare și popularitatea lui, dar putem să ne uităm pe câteva resurse un pic mai de încredere și vedem că anumite resurse îl includ în top 10, fie că vine ca nivel de GitHub Project și Contributors, fie ca și most used sau most popular în funcție de căutări sau în funcție de câte joburi se caută și așa mai departe. Ce e foarte, foarte important și o să vă prezint câteva statistici și în următoarele slide-uri este că Ruby, deși nu suntem cei mai mulți developeri la nivel de număr sau ca și devs care lucrează activ cu Ruby, are una dintre cele mai involved comunități din limbaj de programare și persoane care lucrează cu Ruby contribuie foarte, foarte mult la librările open source, atât pe GitHub, cât și la proiecte precum Rails, care deja există și sunt începute de alte persoane. Că vorbeam un pic de developer și de persoane care lucrează cu Ruby zi de zi, o chestie pe care am remarcat-o făcând un pic de research pentru talk-ul ăsta este că, în general, mai ales ieșind din Stack Overflow, Developer Survey, persoanele care lucrează cu Ruby sunt mai experimentate decât average-ul pentru alte limbaje de programare. De exemplu, se vede că persoanele care au mai... Adică se vede că average-ul pentru persoane care au mai puțin de 6 ani de experiență și folosesc Ruby este mai mic decât alte limbaje de programare și pentru persoane care au peste 6 ani de experiență este mai mare. Și totodată putem să observăm că Higher Dosis că e unul dintre cele mai in-demand skills și Ruby on Rails și Ruby, se vede puțin mic acolo. Dar și Ruby on Rails și Ruby sunt foarte, foarte căutate și numărul de developeri e destul de mic. Chestia asta ne duce la ideea de poate un limbaj care are majoritatea legacy projects, vârsta persoanelor nu este foarte, nu sunt foarte multe persoane noi. În schimb, putem să vedem o statistică și să dau un pic mai jos, mai repede, ca să ajung la punctul ăsta și mă întorc. Că majoritatea proiectelor cu Ruby și cu Rails sunt foarte up-to-date, sunt proiecte noi. Majoritatea lumii folosește de la Ruby 2.7 în sus, care deja e o versiune super ok de folosit. Și, de fapt, peste 50% folosesc mai încolo de Ruby 3. Și la fel putem să vedem și la versiunea de Rails, că majoritatea lumii au trecut la 7 și, de fapt, sunt foarte, foarte puține persoane care folosesc sub Rails 6, care deja e o versiune super ok. Bun, și acum going back to the developer slide. Alte statistici despre developerii de Ruby, sperând că nu o să apar pe Reddit-ul de programare cu ce salarii nebune astea pe slide. Astea nu statistici din România, dar în medie se pare că developerii de Ruby sunt mai bine plătiți. O chestie care contribuie la elementul ăsta este și că, cum ziceam, sunt persoane mai experimentate și că nevoia e destul de mare. Poate ne gândim că fiind un limbaj care e atât de căutat, tot așa poate nu doar că e legacy, dar e un limbaj foarte fișat. Și dacă ne uităm un pic, tot așa foarte mic textul, la care sunt top aproximativ 20 cele mai bine plătite limbaje de programare, Ruby e singurul limbaj din lista asta care nu e nișat, e pe locul 4, e singurul din top 10 la nivel de popularitate. Statistica asta e tot din Stack Overflow Developer Survey din 2023.
Și alte limbaje la nivel de compensation care sunt în top 10 ar fi Python pe locul 24 și JavaScript și Java 38 și 39. Deci, deși comparabil la nivel de compensation cu limbaje precum Zig, de care eu acum aud prima oară, nu e la fel de nișat, aș spune. Bun. Peste site-ul ăsta am trecut, din nou era vorba de statistica faptului că nu proiectele de Rails, chiar dacă sunt mai nișate sau pare o tehnologie mai nișată, nu sunt legacy projects. Și ce e foarte important este și ce tip de companii folosesc Rails și nu doar acum, dar și ce tip de companii au început. Și se pare că în perioada 2004-2010 Ruby și Rails au fost super populare pentru că majoritatea startup-urilor aveau nevoie de un framework care să le facă lucrurile super rapid. Rails oferea asta și atunci foarte multe companii precum Basecamp, GitHub, Airbnb, Hulu, de Twitter, Shopify au început să-l folosească și foarte multe dintre ele încă îl folosesc. Și nu doar companiile astea încă îl folosesc, dar sunt și multe alte companii care și-au creat developer tools sau microservicii, o arhitectură cu microservicii în multe limbaje de programare și angajează Ruby devs. Most notably Apple și Netflix angajează destul de mult Ruby developers. Altă chestie interesantă de pe Google Trends este cât de tied together sunt Ruby și Rails. Majoritatea lumii care scrie Ruby folosește cu Rails și chiar vreau să vă întreb dacă sunt aici Ruby devs care îl folosesc cu alt framework în afară de Rails. Okay. Poți să-mi spui și cu ce? Cu Drive. Drive System și RAW. Ok. Bun. Mersi. Chiar la Friendly au făcut Lucian, un prieten de-al lui Adrian, un talk despre alte framework-uri și se pare că mai sunt câteva care sunt destul de populare, sigur la nivelul de Rails, dar ca să le și menționăm aici, mai este Sinatra, mai este Grape și sunt framework-uri care tot așa sunt destul de bine stabilite și folosite, dar cu siguranță nu mai puțin măsură decât vieți. Bun, cum ziceam, în 2010 și cam până prin 2010 Ruby era king of startups. Majoritatea lumii când își deschidea o companie și vrea să folosească ceva super rapid, foloseau Ruby și Rails. Și am vrut să mă gândesc un pic ce s-a schimbat. De ce acum lumea care vrea să înceapă un startup și să facă ceva super rapid, nu mai folosește neapărat Ruby on Rails. Desigur, sunt foarte multe motive pentru asta, dar am încercat să extrapolez 3 idei principale. Primul fiind, mai ales după 2010, a început nevoia de framework-uri super complexe. La momentul ăla, Rails-ul nu avea neapărat atâta de un front-end system atâta de bine pus acum cum e astăzi. Și atunci, mai multe lume a început să folosească framework-uri precum jQuery, Backbone, Ember și după aia React și the rest is history. Și lumea care folosea Rails a continuat să folosească Ruby, dar să includă partea de front-end ca Rails în Vue, de exemplu. Desigur, și să scrii totul într-un singur limbaj de programare te ajută ca și companie, pentru că atunci ai nevoie să angajezi doar JavaScript developers, de exemplu, nu o parte de Ruby developers și o parte de JavaScript developers, sau doar JavaScript developers și să înveți Ruby. Un alt trend care a afectat extrem mult popularitatea Ruby a fost trendul că Ruby e încet, mai ales Ruby on Rails e încet. Cred că eu personal cred că chestia asta a început destul de mult de la Twitter, care au schimbat, cred că prin 2008. Au zis că gata, noi rescriem tot în Java pentru că Ruby not scalable și au început un trend în direcția asta. Acum, desigur, pe următorul slide o să povestesc puțin de ce asta nu e neapărat adevărat, mai ales acum. Dar, ca idee, într-adevăr, Ruby și Python erau printre cele mai încete limbaje de programare. Ideea este că, așa când vorbim de o platformă atât de mare, scalarea nu se reduce doar la limbajul de programare folosit. Și ultimul punct este ce discutam și acum 10 minute cu o parte dintre voi, este lack of new blood. Avem destul de puține universități sau programe de învățare care specific învață Ruby și mai ales Ruby on Rails. E destul de greu să găsești acum o universitate care să aibă un curs special pe chestia asta sau să aibă curs de Rails și curs de web și să folosească Ruby on Rails.
Și asta cred că afectează. Majoritatea studenților și elevilor pornesc de la C, C++ și după aia Java, PHP, JavaScript și Python. Și atunci e destul de natural ca și tranziția către prima carieră și primele joburi să fie în limbaje de programare pe care le știi de la facultate. Eu personal cred, și asta a fost și line-ul meu de la Friendly, că un limbaj foarte, foarte bun pentru a începe. Motivul este că e super simplu și are câteva convenții care te ajută să scrii mult mai ușor, mai ales pe partea de structuri de date și de algoritmi. Dar adevărul este că nu se folosește chiar așa acum și cred că și popularitatea are un cuvânt de spus. Hai să vedem cum arată toate punctele astea acum, în 2024. Avem Rails 7, avem tool-uri precum Hotwire, JavaScript Integration cu Import Mapping, mult mai simplu decât era cu câțiva ani. Avem și Stimulus Reflex și e mai ușor să construiești front-end-uri moderne, reactive, care arată bine, se mișcă bine în 2024 decât era probabil prin 2010. Ce statistică am inclus mai jos este, desigur, alte limbaje precum PHP și Python au și ele un framework care s-a inspirat foarte, foarte mult din Rails, Django, respectiv Laravel, și statistica de pe slide arată câți contributors are Rails față de celelalte framework-uri. Spoiler alert că e aproape cât ele adunate. Și asta arată cumva că Ruby Community chiar îi place să contribuie la genurile din comunitate. A doua parte, again, Ruby is slow. Prima chestie, cum am zis, să scalezi o aplicație genul ăsta nu ține doar de limbaj de programare. Și cred că lumea a învățat chestia asta pe parcurs. Și a doua chestie este foarte multe companii și-au dat seama că pot să ruleze Ruby și să fie destul de performante. Una dintre ele și exemplul meu preferat este Shopify, care de fiecare dată de Black Friday și de Cyber Monday scot o statistică pe Twitter de atâtea milioane de request-uri am handled cu Ruby și it all went fine. Și am primit și câteva update-uri în ultimii ani care să ajute destul de mult limbajul de programare și framework-ul. Și mai exact, Just-in-Time Compilation cu Ruby 2.6, Garbage Collection Improvements cu Ruby 2.2, Puma au devenit default Rails server care au fost un pic mai eficient și desigur sunt și altele pe care le-am inclus. Și partea care mi se pare că încă nu a fost rezolvată și va fi destul de greu de rezolvat chiar în ultima perioadă, singura modalitate de a aduce junior și studenți într-o carieră în care să folosească Ruby este prin training-uri, internship-uri și bootcamps, care desigur există și pe alte limbaje de programare. Lumea nu prea învață în continuare chestia asta la Ruby și Rails la liceu și la facultate și atunci cu siguranță o să fie un nivel mai mic de studenți care pot să învețe Ruby față de alte limbaje de programare. Bun. O opinie subiectivă, Ruby versus alte limbaje de programare. Let's play a game. JavaScript. Cred că majoritatea startup-urilor care înainte ar fi folosit Ruby și Rails, acum folosesc JavaScript-based frameworks. Asta a devenit hip, a devenit cool, rapid, ușor de folosit. După părerea mea personală, e un pic mai greu să folosești JavaScript-based frameworks, mai ales în momentul în care te lovești de boluri care nu sunt la fel de puternice ca Active Record, sau vrei să ai același framework full stack. În schimb, înțeleg beneficiul de a folosi un singur limbaj de programare și, într-adevăr, există foarte, foarte multe librării și acolo și foarte, foarte mulți contributori la open source și în comunitatea JavaScript. Al doilea limbaj, Python. Python are un mare avantaj față de toate limbajele de programare pentru că este cel mai bun pe partea de AI. Cred că Ruby e destul de greu să catch up to that și, de fapt, dacă Ruby vrea să catch up to the AI community, ar trebui să uite mai degrabă spre JavaScript, care are implementări de TensorFlow, de exemplu, sau de framework-uri populare de AI, care nu sunt native scrise în JavaScript sau sunt foarte puțin native scrise în JavaScript și sunt doar vectoare care ne ajută să folosim acele framework-uri sau librării. Și da, pe partea de web, Python este folosit ca și Django și noi îl folosim, de exemplu. Se vede foarte clar că a fost foarte mult inspirat din Rails și au adoptat destul de multe feature-uri pe care le vedem în Rails.
La fel ca și Django și Laravel-ul de la PHP s-a inspirat destul de mult din Rails. Mie mi se pare ca și usage, nu sintaxă, desigur, că PHP e cel mai similar cu Ruby și Laravel-ul cu Rails, pentru că s-a dus pe aceeași filozofie de a avea one full stack framework și puteai să faci chestia asta destul de simplu. În schimb, mie mi se că comunitatea de PHP nu e așa îndrăgostită de PHP precum comunitatea de Ruby e îndrăgostită de Ruby și nu doar comunitățile interne, dar și lumea în general mi se pare că are o anumită opinie despre PHP și nu o să spun asta în fața camerei, simt câteva zâmbete aici care știu despre ce vorbesc. Și ultimul limbaj de programare numesc, o să sărim peste HTML. Așa. Hai să vedem cum e Rails acum în 2024. Cred că ce îl descrie cel mai bine de fapt, cum l-a și numit DHH, One Person Framework. Cred că acum e mai simplu ca niciodată să construiești aplicații web full stack moderne care să performeze bine, să arate bine și să fie și o plăcere să le dezvolți mult mai mult ca în alți ani. Și, desigur, motivul este că it caught up to modern front-end frameworks. Acum avem și o integrare cu JavaScript mult mai ușoară cu import, cum am zis, dar și Hotwire și Turbo ne oferă câteva feature-uri pe care înainte nu le aveam. E în continuare unul dintre cele mai rapide de configurat framework-uri web, adică dacă ați configurat vreodată un Java Spring versus un Rails, pot să vă dați seama cum web probabil de 5 ori mai puțin. Și de data asta e destul de greu să zicem că ok, am renunțat la configurare, dar e un compromis la nivel de performanță, pentru că foarte multe din statistici arată că nu este așa. Și ce înseamnă de fapt One Person Framework pentru comunitate, pentru piața de developeri? Cred că startup-urile acum, după ce am văzut atâtea de multe companii noi fondate, trebuie să rămână în continuare în ideea de fast development. Ruby și Rails oferă asta. Dar, pe de altă parte, trebuie să fie mai scalabile decât la început. Trebuie să ofere mai multe feature-uri decât acum câțiva ani, când erau doar ele pe piață și era o idee complet nouă adusă în lumea web. Și atunci, Ruby și Rails te lasă să faci asta probabil cu o singură persoană angajată sau cu un singur developer, un singur co-founder. Și e un moment perfect, cumva, la nivel de piață versus Rails și ultimele updates ca să fie acest Rails Resurgence de care vă povesteam. Ce sperăm în viitor? Multe chestii, dar cel mai important cred că urmează să vedem Rails 8. Mi-a plăcut foarte, foarte mult ce a zis Mats despre Ruby la un talk pe care l-a ținut la Google în 2008. A zis că el speră ca Ruby să ajute programatorii să fie productivi, să le placă să programeze și să fie happy. Și mi se pare că lumea care adoptă Ruby de asta și ajunge să folosească Ruby în continuare după mulți ani de experiență, pentru că le place să scrie cod folosind Ruby. Și Rails mi se pare că a adoptat destul de bine filozofia Ruby și o înglobează destul de bine și în filozofia Rails. Putem să ne așteptăm la update-ul la nivel de performanță, să continuăm să fim happy developers folosind Ruby și Rails, sigur, să ne așteptăm la tool-uri noi și să fie și un limbaj care să se adapteze la nevoile noi de performanță și de web în viitor, să nu se mai întâmple aceleași chestii ca în 2010 aproximativ. Bun. Ultimele chestii care s-au întâmplat și mi se pare important de menționate în lumea Ruby. Începem încet să avem un pure Ruby Just-in-Time Compiler și cred că o să vedem destul de curând default în Rails, dacă nu este deja. Nu știu sigur dacă este deja, dar cred că nu. Și un parser nou care să fie mult mai eficient și mai maintainable. Prism Parser. Până acum parserul care era implementat în Ruby suporta doar C-Ruby, de exemplu, persoanele care au scris JRuby, implementarea în Java, ori trebuie să scrie parserul lor de la zero și să avem un parser care e nou și suportă toate limbajele de programare sau mai multe oportunități. O să ne ajute destul de mult la a aduce talent nou în comunitatea de Ruby. Turbo 8 tocmai a fost lansat și aduce câteva îmbunătățiri de performanță și de developer experience. Și desigur trebuia să menționez și AI pe partea asta. Mi se pare că există Ruby developers
care vor să fie introduși cumva în domeniul ăsta și care lucrează să aducă Ruby la un nivel folosibil de AI. Și aici am pus câteva exemple, de exemplu, un gen care este un wrapper peste TensorFlow și poți să folosești TensorFlow API prin Ruby și folosind Ruby, la fel și pentru PyTorch. Mai există și mai multe repozitorii, cea mai populară fiind Machine Learning with Ruby, cu câteva exemple de implementări ale algoritmilor cele mai populare în Ruby. Și după aceea există și, am inclus și două repozitorii care te lasă să folosești neural networks de la zero folosind Ruby. Cam atâta din partea mea astăzi. Dacă aveți întrebări, feel free. Mersi. Eu am o întrebare. Da. Văd că mai nou cumva trendul e să trecem cumva spre type system, cum ar fi de exemplu și din JavaScript, în aceste că treacă încet la TypeScript sau, mă rog, limbajele cu typing de obicei câștigă popularitate mai nou. Vreau să întreb dacă la Rails ai vedea cumva în viitor chestia asta aplicată, gen să vină cineva, știu că este Sorbet deja, că are o zărie de type de Ruby, dar nu să plânge de ea că e city. Și mă gândeam că cineva oare o să vină o dată cu o soluție mai bună pentru partea asta sau crezi că Rails vrea să păstreze totuși ideea asta de dynamic typing și să nu typing? Cred că sorbetul, mai ales că a fost backed de o companie destul de mare, nu mai am exact cine. Shopify, mersi. Dacă ar fi fost nevoia asta, ar fi fost adoptată mult mai repede și ar fi avut mult mai mulți contributori din comunitate și ar fi ajuns ceva mult mai popular și mult mai folosibil, care e un semn pentru mine că nu e într-adevăr o nevoie pentru Ruby și lumea preferă și vrea să continue să folosească varianta asta de dynamically typed language. Okay. Dar există RBS, care este un official typing system for Ruby. Este făcut de Mats, da, exact. Da, cu 3.2, 3.3, nu știu cum l-a lansat. Și poți să faci typing într-un fișier separat, pe RBS și e cumva alternativă la Sorbet, să zicem. Și se integrează cu Rails, adică e... Nu. Poți să scrii niște chestii, dar nu există typing system pentru Rails. Da, asta clar. și Nimeni nu vrea să, sau nimeni. Autorii. Că e super dynamic. Da. Cred că aș fi și greu acum, de cât ai scris deja tot pe el, acum pune-te să îl faci temperatuță. Exact. It's fair. Altă întrebare? Bun. Dacă nu sunt alte întrebări, mulțumesc din nou. O să las și pe Cristi să... Da, deci Victor ne-a prezentat mai mult despre Ruby, un pic și despre Rails. Eu o să arăt și o parte puțin mai tehnică, nu neapărat despre Rails, ci o să facem un plain Ruby, dar o să reproduc puțin câteva feature din Active Record, bineînțeles toată librăria pentru că e imensă. Dar prima dată vreau să mă întreb câți dintre voi folosiți Rails sau Ruby. Ok, destul de mult, deci perfect. Pentru cine nu folosește, o să vedeți dacă o să folosiți at any time Rails, că aveți foarte mult magic, scrieți ceva și se întâmplă o grămadă. Și chiar vorbeam înainte de Meetup că la început e foarte greu să te prinzi ce se întâmplă. Și ce se întâmplă de fapt sunt niște DSL-uri folosite acolo. Și o să vedem ce înseamnă un DSL, chiar acum. Un DSL este un domain specific language. Ce înseamnă este că avem un sistem, un limbaj de programare care deja există și ne-am dat seama că există anumite operații sau anumiți algoritmi, anumite servicii sau orice care se repetă foarte mult. Și pentru asta cineva a scris un cod care abstractizează acea implementare și o dă în folosință celorlalți developeri printr-un domain specific language. Și exact asta înseamnă că este specializat la un anumit tip de aplicație. Și o să fie foarte clar când dau un exemplu. Există DSL-uri externe, cum e SQL sau SQL, whatever you want to call it, care este practic, nu e un limbaj de programare, dar este un fel de limbaj prin care poți interacționa cu o bază de date. Un alt exemplu este CSS-ul, care știți că se folosește pentru styling web pages, unde din nou ai tot felul de constante, să zicem, ai niște constants pe care le folosești ca să definești ceva. Și mai există și DSL-uri interne care se folosesc în anumite frameworks sau
în anumite limbaje de programare, dar doar pentru acel limbaj de programare. Cum este Rake, care se folosește pentru task-uri în Rails. Dacă folosiți Rails, sigur ați folosit și Rake. Și routing-ul în Rails. Și ăla în DSL, știți că aveți, de exemplu, get, puneți ruta și care e controlul. Și arată așa foarte frumos, se face direct ruta. Ce se întâmplă acolo, de fapt, e că pur și simplu se apelează o metodă, după câte probabil știți, care face toată asta în spate. Și DSL-urile sunt diferite de General Purpose Languages. Tocmai pentru că un General Purpose Language e un limbaj de programare, practic, Ruby, Python, JavaScript, anything, care poți face orice. Pe când cu un DSL poți să faci ceva foarte specific, de exemplu să interacționezi cu baze de date, să faci routes sau orice de genul ăsta, care e foarte specific. Așa, în Ruby, ca să scriem DSL-uri, ne folosim foarte mult de metaprogramming, care e ceva foarte folosit în Ruby, probabil ați folosit și voi at least once. Ce înseamnă metaprogramming, în cazul în care nu ați mai folosit, este o tehnică care ne lasă să scriem cod, adică ne lasă să scriem cod care scrie cod, hence the name metaprogramming. Pur și simplu tratează codul ca și cum ar fi data și scriem cod care asta să facă, o să scrie cod. Este foarte puternic în Ruby, pentru că avem și dynamic typing, este și fully OOP, după câte știți deja, de exemplu și constanta 1 e tot un obiect în Ruby. Are natura dinamică și are capabilități puternice de introspecție, adică dacă ai o clasă poți să vezi care sunt metodele din clasa respectivă și all of that, care în alte limbaje de programare e mai greu puțin. Așa și avem și blocks, procs și lambdas care ne ajută să facem multe chestii care arată puțină magie, dar se apelează chestii dinamic între ele. Bun. Și câteva feature-uri din Ruby, adică metode pe care le folosim atunci când folosim metaprogramming. Prima este Dynamic Method Definition, ce înseamnă că scriem cod care după aceea o să definească o metodă și pur și simplu o să o introduc acolo după ce se face evaluation-ul. Asta este metoda de define method la care îi dăm un name ca parametru și între do și end le-am pus pe singură linie ca să arate mai frumos în prezentare. Acolo scriem ce vrem să apară în metoda care va fi definită. Mai avem și Dynamic Message Sending și asta e destul de widely used. Dacă avem un obiect, putem apela send pe el și o să apeleze o metodă la care îi dăm numele metodei în primul parametru și îi dăm parametrii după virgulă. De exemplu, în acest exemplu, apelăm send la o metodă numită ce este variabilă name și îi dăm ca parametru value. Asta, de exemplu, o să fie un setter pe care o să-l vedem în codul prin care trecem după. Așa, și zicem și de introspection. De exemplu, aici putem pune într-o variabilă de columns, putem pune coloanele dintr-o anumită clasă. Acest class este un client variable și putem pur și simplu să apelăm self, care e obiectul în sine, class, ca să știm că este din clasă și să luăm variabilă de columns. Așa, și ce mai putem face este să facem class extension. Asta o să vedem când definim module în Ruby. Dacă avem o metodă base, adică dacă avem o clasă base, care este cea care extinde un modul, putem să dăm extend și să adăugăm direct metode din acel modul. Asta o să fie foarte clar când vedem exemplul, care vine chiar acum. Și vom uita exact cum se definește un DSL în Ruby. În primul rând o să avem, așa să zicem că arată un model de Ruby. Probabil seamănă cu ceva ce ați vedea în Ruby. Numai că asta este ce ați vedea în Rails, numai că asta este plain Ruby. Oare se vede și în spate să dau zoom mai mare? Nu se vede, bine, dau zoom mai mare. E posibil să se strice puțin aici, dar se vede acum? Așa? Da. Bine, perfect. Bun. Pentru acest exemplu am construit o clasă care este un model de un database model care extinde din less active record, care este reproducerea noastră a active record. Obviously se numește așa pentru că nu este active record. Și aici avem mai multe module pe care le-am inclus. Una de core, în care vom face conexiune la database și vom face și câteva metode de find, where și any others pe care le găsești într-un active record. Apoi și validations și associations, ca să putem să avem și câteva chestii basic.
Bun. În primul rând, ca să fie clar din început, am folosit doar un Docker image pentru database, ca să nu ne chinuim pentru partea de setup. Și haideți să vedem cum arată acest Less Active Record, de fapt acest core. În core este pur și simplu un modul, ceva de genul arată și Active Record, numai că cu mult mai multe fișiere, în care avem o metodă de included. Aici o să vedem că tot ceea ce face este ca la toate clasele care includ modulul de core, cum este exemplu Less Active Record, va da extend la toate class metodurile și ce va face asta este să ia toate clasele din modulul de class method și să le adauge ca class methods la Less Active Record. Și ce mai face este că adaugă un attribute accessor pentru ID, pentru că ăla e o coloană specială pe care n-am vrut să o definim dinamic. Bun. În metoda de initialize, tot ceea ce facem este să luăm fiecare atribut pe care îl dăm și să-i facem un cast să-i facem cast la type-ul pe care vrem să-l avem, pentru că atunci când e din DB o să fie toate string. Și le setuim folosind setter-ul cu acel send dinamic despre care am zis în prezentare. Bun, cast value este doar o metodă care atunci când e integer îl face to integer, când e text îl face to string. Și adevărata putere a Ruby și ce poate el să facă o să vedem aici în class method. După câte ați văzut aici, am făcut 3 apeluri la metode, care dacă n-ați folosit Ruby, poate nu arată ca niște apeluri la metode, pentru că în Ruby nu ești obligat să folosești paranteze. Și când faci un DSL, adică când lucrezi cu un DSL, de obicei îl scrii așa color, în loc să le scrii cu paranteze, pentru că arată mai frumos, I guess, ca și validation-urile în Ruby. De ce l-am făcut cu column? E pentru că, cum am implementat de la zero în Ruby, nu avem un migration system și nu avem ceva care să ne loaduiască database-ul, așa că am făcut aici un mic, nu neapărat hack, dar am definit fiecare coloană care va exista în tabelul nostru. Și acea metodă de column pe care ați văzut-o, tot ceea ce face este că atribuie variabile de columns, care este definită cu memorization. Aici e mai mult Ruby Magic, nu o să intru neapărat în ce face memorization-ul, foarte clar, dar ce puteți vedea aici este că dacă columns nu există, îi va asigna un empty array. Bun. De fiecare dată când apelăm un column, ce se va face e că va lua name-ul coloanei și type-ul coloanei, le va adăuga în variabila de columns, după care va defini metode de setter și getter prin acel define method care, cum ziceam, definește o metodă pe clasa care va include modulul respectiv. Și cum face asta e cu instance variable get și instance variable set, care pur și simplu get și set, dar scrise dinamic. Bun. Astea sunt coloanele. După care avem și table name, o metodă, asta să l-ați deschis de fapt ca să vedem că am trecut deja prin ele. În fiecare modul noi vrem să știm care este numele tabelei care apelează modulul respectiv. Și în Ruby putem să ne folosim de name, care ne dă pur și simplu numele clasei color și adăugăm un cell la final. Și după toate acestea putem să apelăm connection, care tot ceea ce face este să creeze un Postgres connection folosind genul de PG. Asta e inclus cam de fiecare dată când folosiți un Postgres connection. Și putem începe cu metoda de la create table, nu e neapărat foarte relevant. Ce facem este că creăm tabela, după care la create creăm un anumit entry. Și o să vă arăt imediat că cred că deja a fost făcut un cod, o să vă arăt și cum funcționează. Atunci când vrem să creăm un record, prima dată creăm tabela în cazul în care nu există, după care o validăm și o să luăm numele coloanelor din acea variabilă de columns pe care am creat-o. O să punem niște placeholders pentru fiecare. O să fac așa ca să văd mai bine. Perfect. Punem niște placeholders pentru fiecare coloană ca să evităm SQL injection. O să fie practic acel $1, $2 pe care le vedeți în SQL statements.
După care facem un array cu valorile și facem un insert. Și haideți să vedem și cum arată asta. Să văd dacă am instanța de table plus aici. Da. Așa. Prima dată să pornim Docker-ul. Bun. Și acum o să avem aici database-ul nostru, care momentan e gol. Și dacă intrăm, o să fac asta din Epic, e mai ușor. O să dau un require la post, care este acest post pe care l-am creat dinainte, da, în fine. Așa, și după, doar datorită faptului că am extins din post less active record cu inheritance, acum le putem face direct post, create și să spunem title, the first post, content, a next post și momentan ajunge să-i dăm doar aceste două atribute. Să vedeți și dacă fac așa ca să-mi capăt totul pe linie? Să vedem. Da. Bun, și noi am putut să creăm acum. Noi, practic, ca și user acestui DSL, am avea doar acest post, nu ne interesa absolut deloc ce se întâmplă în less active record. Și printr-un singur method call am făcut o conexiune la database, am creat practic tabela și am creat un entry în database. Și asta apare aici frumos dacă îi dăm un refresh, avem tabela de post care are ce am scris eu acum. Cred că puteți să vedeți power-ul la asta. Bun, și mai vedem de exemplu cum putem face un find sau să facem un where. Similar cu cum am făcut create, tot ceea ce facem e că abstractizăm niște SQL. La find, tot ceea ce facem este că luăm un parametru de ID, după care încercăm să facem un select și să punem o condiție where ID-ul este acel ID și să punem apoi un first, bineînțeles, pentru că asta ne putea returna mai multe row-uri. Și să creez mai multe posturi ca să fie mai multe chestii în database, mai frumos. Another nice post. Așa. Și acum pot să dau post find cu ID-ul 1 și o să-mi returneze primul record pe care l-am făcut. Și dacă dau post find 2, o să returneze pe al doilea. Asta e exact ca și find-ul din active record. Și mai avem un active record și avem și noi, pentru că am vrut să avem și noi. Este acest find by, care e un fel de find, numai că în loc să facă după ID, face după alte atribute, de aia se numește find by. O primește ca parametru attributes și apoi face o mapare în care pune atributele. Și puteți vedea o problemă cu codul de aici, acum face insertul atribute. Exact, SQL injection. Asta am lăsat-o și pentru un exemplu. O să vedem cum se poate face SQL injection, care e una dintre cele mai mari vulnerabilități pe care poți să le ai într-o aplicație atunci când folosești un database. Noi putem face, de exemplu, post find by, nu știu, să zicem like 0, că nu are niciun like. De fapt nu, asta e un exemplu mai mult pentru web. Să zicem title the first post. Așa. Și ne returnează primul record. În același timp putem face și aici, în loc de the first post, putem să închidem ghilimeaua pe care știm că o să o pună database sistemul nostru și după aia putem pune drop table post, închidem asta și apoi comentăm următoarea ghilimea ca să nu se strice. Și am uitat să închid aici. Așa. Să ne zică nil. Și dacă ne uităm în database-ul nostru în care aveam două chestii înainte, dintr-o dată nu mai avem nimic. Da. Asta e... Doar de mărturat. De asta în sisteme pe care le implementăm trebuie să avem grijă să nu lăsăm SQL injection. Un mod și la fel de... Cum e la fel de simplu să avem SQL injection, la fel de simplu este și să le evităm.
Cum putem face asta? E pur și simplu să folosim structura asta în loc de prima structură, în care în loc să inserăm direct ce ne dă userul în SQL nostru, îl punem, facem interpolation în care punem acel $1, $2 și așa. De exemplu, dacă creez un post în care la content încerc să fac același lucru și pun aici drop table post, așa. Tot ceea ce o să facă, o să adauge pur și simplu ce am încercat eu, să adaug ca SQL injection în contentul postării. Și practic cu un very small hack am scăpat de acest very big hack. Bun. În afară de find by, mai avem și all, care ceea ce face e că returnează tot, very simple. Post.all. Asta ne returnează tot ce avem, o să mai creez încă un post ca să avem mai multe, tot acest first și acest second pe care le aveam înainte. Dacă dăm post.all, le avem pe toate și ne returnează un array cu toate posturile pe care le avem în database. Just like Active Record. Și mai avem where, care, la fel ca și Active Record, ne returnează based on a certain attribute. Și toate au 0 likes, hai să creăm unul care are mai multe likes. Acum, for the scope of this presentation, am lăsat să poți să adaug, știu când creezi postul câte like-uri are, dar de obicei nu se întâmplă așa. Să zicem că creăm un post care are direct 37 de likes. Și dacă dăm post.where, putem zice să aibă doar 0 likes. Și cred că nu mai, de ce nu mai are aici? Hai să vedem 37. Da, pentru că este nil acesta. Na, ceva ne place aici. Să ne întâmplă. Nici așa nu place. That's weird. Poate este că... Aha. Da. Big bug, no worries. Bun, și aici ne-au returnat toate posturile care au 37 de likes. Ce mai putem vedea este că sunt două. Și aici poate fi încă un exemplu de cum poate fi folosit SQL injection dacă nu avem grijă la partea asta. E că poți face din nou în afară de drop table, bineînțeles, poate vrei să furi datele oamenilor. Și în loc să faci un drop table, pentru că nu vrei numai. Dacă dai drop table, pur și simplu îi deranjezi pe ei, dar tu nu ai obținut practic nimic. Ce putem face în situația asta? În loc de drop table, putem închide ghilimeaua și apoi să facem un or 1 egal 1 și dacă închidem asta, nu o să meargă cu asta. Să facem pe... Trebuie ghilimea după 1. După ultimul. Nu, că aia o să vină o să vină de la sistem. Dar putem pune cu title. Noi nu știam deloc care este title-ul. Dacă facem un where cu title și încercăm să specificăm, de exemplu, dacă n-ar fi așa, și am pune doar post where title is, I don't know, something, nu știu, dacă e nil, de exemplu, nu ne returnează nimic. Dacă e the first post, ne returnează probabil 2, deci ar trebui să fie una, dar e ok. Ne returnează 3 records. Dacă noi facem un where cu title unde adăugăm acest SQL injection, care noi practic o să-i adăugăm un condition la where-ul pe care sistemul definește, în care pe lângă condițiile pe care le adăugăm în where prin ce punem în parametri, mai punem și noi un or 1 egal cu 1, care e tot timpul true. Așa putem să obținem toate datele din database-ul sistemului. Asta în cazul în care vrem să furăm date. Ceea ce nu vrem. Bun. Asta sunt tot ce conține core-ul. Toate exemplele din cum interacționăm cu un database ca și în Active Record. Și ca un user acestui DSL, tot ceea ce trebuie să facem este literally doar să includem librăria și avem acces la tot acest connection la DB, avem acces la create, find and all of that. Putem să vedem cum funcționează și un validation. Momentan l-am scos de aici. Să-i dau exit pentru că nu am făcut ceva load dynamic și e puțin nervant să dai load în Ruby, dar nu e problemă. Dăm iarăși un required relative la post. Și ce putem vedea e că noi putem face acum
number, putem să creăm posturi care nu au title, nu au content. Poate nu vrem să facem chestia asta. Așa că noi putem, ca și userul acestui DSL, să adăugăm validates title și content. Și doar că am adăugat această micuță linie cu două specificații, dacă facem iarăși acest exit și re-intra. Și încercăm să creăm un post care nu are nimic, o să avem acest error. I-am dat cu raise decât să returneze error, preferăm mai simplu, în care ne spune title can't be blank și este un validation error. Dacă îi dau, de exemplu, îi dau title și pun aici some title, dar nu i-am dat content, ne va returna eroarea content can't be blank. Să vedem cum se face și această parte. Dacă țineți minte, în Less Active Record am inclus și un modul de validations. Și acest modul de validations, tot ceea ce face este, din nou, are o metodă de included în care îi spune să includă tot ce avem în class methods. Și în class methods avem o singură metodă, cea de validates, pe care am apelat-o aici, în care luăm mai multe atribute pe care folosim split operator ca să putem face după aceea pe el. Și pentru fiecare atribut definim o metodă care este validate underscore numele atributului. Facem un instance variable get ca să luăm valoarea din atributul respectiv și apoi pur și simplu dăm raise dacă e blank. Știți că în Active Record poți să dai și presence, true, mai multe chestii. Dar for this example, tot ceea ce verificăm e dacă valoarea este nil sau dacă este empty. Și poate ați văzut când am intrat în core că în create aveam validate columns, am făcut și o initialization cu acele atribute și în acest validate columns tot ceea ce facem este că pentru fiecare coloană din cele pe care le-am definit cu metoda de column, încercăm să dăm send adică pur și simplu apelăm acel validate method pe care l-am definit aici cu define method. Încercăm să-l apelăm, dar doar dacă recordul răspunde la acea metodă. Pentru că poate eu n-am definit o validare pe o anumită metodă, pe o anumită coloană și dacă nu aș avea acest if, ar pușca pentru că e no method error. Așa. Ceva de genul o să vedeți și în Active Record, mult mai complex, bineînțeles. Dar haideți să vedem cum putem face și niște relations. Poate vrem să avem încă un table de comments, asta o să știu momentan că face și niște live coding, niște actual live coding. Și putem să avem o tabelă de comment unde definim o clasă, comment, care și aceea va moșteni din Less Active Record. Și vom avea nevoie de două coloane. O coloană de content, care o definim cu column content, încearcă să ne ajute și compilator, dar nu am nevoie de momentan. Așa. Și un column pentru post ID. De obicei le definești mai dinamic relațiile cu post ID, relațiile la post, dar noi pentru că nu avem un migration or anything like that, o să specificăm coloană. Momentan ajunge integer, chiar că ar trebui să fie foreign key pe el, nerelevant pentru scopul acestei demonstrații. Și ce mai putem pune este un belongs to, pe care din nou l-am definit noi, manual. Și acum, dacă o să dăm iarăși un exit, ca să ne asigurăm că e totul ok. Din nou, pentru că am extins Less Active Record, avem acces la web, la find, la all of that, la create, la tot ce am definit până acum. Și aici putem să dăm iarăși require relativ. Să nu vă speriați dacă n-ați folosit Rails până acum, nu trebuie să dați require în Rails. Am folosit Ruby. Le face auto. Așa. Avem require relative post. Și mai dăm require și la comment, pentru că am creat acum. Și avem postări, nu? Avem. Cred că. Bun. Și acum pot să creez un comment în care o să spun un content
something, I love this post. Așa. Și post ID-ul va fi, să zicem, post, find by, title și să spunem the first post. Chiar că sunt mai multe, o să le ia pe primul și va fi ok. Așa, și cred că să mai închid încă o dată paranteza. Trebuie la un nume. Da, punct ID, mulțumesc. Nu e chiar așa de deștept ca și realizar și știu să fac asta. Dacă nu punem și ID aici. Bun, și am creat un comment care are ca post ID acest 2. O să dau și un comment all.first ca să-l am în această variabilă. Și acum în com pot să apelez metoda de post care ne va returna postarea. Care pare foarte straightforward și în Rails luăm asta for granted de fiecare dată. Dar avem acces la acea metodă. Să vedem cum se face și asta. Tot în Let's Active Record, dacă țineți minte, am avut și un modul de associations care seamănă foarte mult cu validations, în care, din nou, o să vedeți asta de fiecare dată, dăm extend la class methods și în class methods avem metoda belongs to, pe care am apelat-o în comment, aici, în care specificăm un association name și options pe care nu am specificat momentan, dar ăla poți să-l specifici dacă coloana de foreign key se numește altcumva. Și aici din nou definim o metodă, care este acea metodă de post, practic cu numele association-ului. Și ceea ce facem în metoda respectivă este că luăm clasa association-ului, care poate fi specificat în options. Dacă nu e specificat în options, va fi defaulted la numele association-ului, dar după ce aplicăm toString pe el, pentru că îl apelăm ca symbol, de obicei. După care luăm și numele foreign key-ului, care e numele association-ului care adăugăm un underscore ID la final. De la post îl facem post ID. Și apoi tot ceea ce facem este că apelăm constanta pe care o luăm object const get. Asta dacă nu ați mai folosit Ruby. Dacă avem, de exemplu, să zicem const este post, care e un string. Dacă apelăm object const get pe el, o să ne returneze constanta. Și asta înseamnă că practic pot face asta, care ne returnează obiectul cu ID-ul 2, dar dintr-un string pe care am apelat const get ca să ajungem la clasă. Așa, îi dăm capitalize și apoi facem find pe valoarea dinăuntru foreign key-ului. Adică, practic, cum se traduce asta? E că o să apeleze post.find și 2 sau ce ID are. Bun. Și așa arată pur și simplu un DSL, care poate să fie mai mare, mai mic, whatever, Active Record e foarte mare. O să mai vedeți probabil unele sisteme la companii mari care mai au și ei anumite abstractizări, dar de cele mai multe ori în Rails o să găsiți foarte multe instrucțiuni de genul ăsta și când le vedeți să știți tot timpul că este un DSL. Bun. Acum, ca ultima parte a prezentării, să vedem ce ar putut fi improvuit în DSL-ul pe care l-am făcut. În primul rând, un DSL pentru migrations, pentru că ați văzut că au trebuit să scriem columns de mână, apoi se pune întrebarea dacă aș mai fi adăugat încă un column, ce se întâmpla. N-am mai adăugat pentru că știam că n-ar fi mers, dar ce ar trebui să facem ar fi să ștergem table-ul și apoi să-l creăm din nou, ceea ce evident nu vrei să faci pentru că pierzi toate datele. De asta este nevoie de un migration system, care poate fi și el la un DSL. Mai multe validări pe care să le poți face, pe care să le poți adăuga direct, de exemplu, nu doar pentru presence, să ai și pentru length, să ai pentru, everything ce mai există în Rails, în Active Record, adică. Și mai multe tipuri de associations. Noi avem belongs to, dar nu avem, de exemplu, have many sau have one, deci avem jumătate doar din adevăr, să zicem. Bun. Și acum, cam asta a fost prezentarea. Dacă aveți întrebări legate de partea tehnică sau anything about that, please shoot.
Da. O zi metaprogramming. Ce faci ca să eviți suprascrierea claselor deja existente? Cred că nu sunt foarte sigur că am avut exact în cazul ăsta, dar cred că o să primești o să dea raise la o eroare. La define method nu. La define method nu de eroare, ți-o suprascrie efectiv. O Da, suprascrie. Nice. Păi faci overloading atunci sau o iei pe ultima. Cred că atunci când faci metaprogramming de obicei trebuie și să keep track in a way la cum adaugi toate lucrurile astea. Dar în rest, nu știu, nu m-am gândit la o metodă specifică. Poți să faci, cred că, verificare înainte dacă faci define method. Da, Înainte să faci define method, poți să faci check dacă este deja definit sau nu. Corect. Dar atunci nu poți să... If după de Asta nu știu, exact cum, dar, de exemplu, dacă faci un passive ăla, acolo poți să scrii cod înainte să faci define methods. Și acolo poți să faci check dacă este definit deja sau nu. Și atunci nu trebuie să cumva să le lași user-ul să aibă vreo de face cu define method deloc. Că dacă un... As in end user-ul, din front-end. Păi, El da. n-ar trebui să poată să ajungă nici cum, dar mai văzut Da. cum. să define methods based on balanță. Da, era o chestie, cumva să customizeze, lăsa să-și customizeze nebunii de formule. Și cam de acolo veneam. Cred că prin 2012 era un exemplu foarte interesant cu SEN, în care oamenii foloseau SEN controller bazat pe user balance, știi? Aia a fost o mare problemă pentru care s-a introdus analizările la nivel de exact sanitizer la nivel de active record, că până pe Rails 4 trebuia tu să spargi sanitizer probabil în controller. Nu te bazai că where-ul sparsa query-ul și se comporta cum trebuie. Deci da, nu vrei niciodată să lași user-ul să-ți facă metaprogramming pe backend. Eu am văzut permit de parameter filter și apoi să dea cu send și de apply filter by destroy all, aia era. Alte întrebări? Eu vreau să întreb de ce în core apelai mereu create table, era ca să stabilești o conexiune? Nu, era pur și simplu pentru că cum nu aveam un database loader de la început, cum faci, de exemplu, RailsDB create, apoi migrate și all that, nu puteam fi sigur în momentul în care apelezi un find by sau anything like that, că tabela e creată. Asta e un limitation, acum am scris eu sistem. Și pur și simplu în core, aici, în create table aveam o condiție care dă return dacă există deja. Deci practic era redundant în majoritatea metodelor, dar prima pe care apelau în cazul în care nu există, l-ar fi creat înainte. Doar de asta. De obicei nu o să vezi ceva de genul într-un sistem care e mai matur. Da, și cred că un alt răspuns la întrebarea asta este că e relativ low at runtime. Deci postul tău este singura instanță la momentul respectiv. Deci dacă tu ai apel la mai multe instanțe ale postului, unul o să aibă conexiunea de bul, celălalt nu. Da. Deci nu mai ai un connection pool, ceea ce e normal. Diffuse the purpose. Deci și load time și numărul conexiunilor care sunt căcate în memorie la momentul respectiv. Ce? Da, Marius? Activitatea un pic care ar fi impactul asupra performanței programului ăsta. Good question. Mă gândesc dacă nu legat cu niște teste la Victor, că mă numesc pentru că de pe slow, ori că nu știu ce. Și mă gândesc dacă nu asta e din cauza că avem all these nice features pe metaprogramming și codul nu e cumva scris. Adică care ar fi diferența între metode definite via metaprogramming sau hardcode și să stai să scrii metodele de validare și de toate cele. Nu m-am gândit din punctul ăsta de vedere. Cred că mai mult ca sigur există o diferență acolo de timp dacă îi scrie tu manual versus când definești mai dinamic. Beneficiul, din nou, este că n-ar trebui să scriu același lucru de mai multe ori și atunci I can not repeat myself. Dar da, există clar, librările mai mature sunt și mult mai optimizate și fac chestiile într-un mod mult mai smart. Dar chiar dacă n-am contorizat, sigur este un hit pe care îl iei la viteză. Diferența trebuie să fie minusculă, adică complet neglijabilă. Da. Sigur există, dar neglijabilă.
Dar o rezolv foarte simplu în Rails dacă îți scrii meta-ul în initializer sau ți-l pui într-un middleware înainte. Astea sunt unele din design pattern pe care le fac gemurile mari. Da? Adică faci meta-programming, dar îți faci log time at startup, care îți face interload la tot și you got win-win în toate situațiile. Da, fair point. Este metaprogrammingul periculos? Periculos? Cred că poate fi, dacă nu avem grijă la tot. De fiecare dată când definim noi un sistem propriu, trebuie să avem grijă să nu facem SQL injection, adică să nu lăsăm SQL injection sau și alte vulnerabilități, care în librării mature de obicei sunt acoperite, dar la noi pot să scape, mai ales dacă avem nevoie de ceva rapid și avem, nu știu, release peste 2 săptămâni, dar vrem să implementăm și poate ne gândim la toate soluțiile. Cred că riscul mai mare la metaprogramming e și ăsta, evident, că e debug-ul care e mai greu. Da. Mai ales pe proiecte mari. Vezi că ceva în metodă îți dă o eroare și dai search în proiect, unde e metoda? Există o funcție pentru asta, îi spui chem metoda aia și îi spui ceva method locating ID și îți spune exact fișierul în care a fost definită cu metaprogramming. Oh, that's good. Extra step. Extra step, dar nu poți să iei grepul ăsta. Asta e întrebarea mea, care vreau să pun. Cum să găsești o metodă care să Da, și pe lângă de găsit e și mai greu ca readability. Dacă se uită alt developer după și vede foarte multe define methods și alte lucruri, o să fie destul de greu, dacă nu e super bine documentat, să înțeleagă ce a fost în capul tău când ai implementat partea aia. Și multe editare nu știu chestia asta de metaprogramming și îți pune blocul ăla ca și un string. De exemplu, pe proiectul meu pe care lucrez eu, sunt multe chestii definite cu metaprogramming și îți bag un bloc din aia de portocaliu și descurci. Alte întrebări? Sau și topicul de discuție? Am să deschid mai multe discuții faine. Da. Nu știu, cu DSL-ul, dar mi se pare că e un learning curve mai mare la un framework, de exemplu, sau nu știu, că mi se pare că și în Rails, o grămadă de funcții din astea definite cu DSL, gen belongs to, has been sau chestii de genul, și sunt multe pe care poate nu le știi. Și mi se pare că learning curve cumva e mai mare în ideea asta, pentru că sunt foarte multe chestii pe care poate nu le știi din cauza că poți să definești orice sau un proiect, dacă îți faci o chestie custom, apare o metodă care zici că oare asta de unde e din Rails, e definită custom pe proiectul meu, știi, și n-am. Clar, learning curve e mult mai mare, mai ales ca developer la început. Tu poți să te prinzi că asta vine din Active Record, hai să mă uit în codul de Active Record și când o deschizi înțelegi și mai puțin decât. Exact. Așa colo și așa. Partea bună este că e mult mai rapid development-ul comparativ cu, nu știu, Java sau something în care trebuie să scrii tu mult mai multe chestii de mână, chiar că nu poți folosi Spring and all that. Poți să faci tot ceea ce faci, poți să faci de mână și atunci o să fii sigur că înțelegi ceea ce faci, dar îți ia foarte mult și pe atât professional level deja trebuie să eficientizezi cât mai mult. Și atunci există acest trade-off trebuie să faci. Da, exact, e un trade-off. Și ce am observat, cel puțin la mine, cu timpul, înțelegeam puține lucruri la început, adică îmi imaginam eu cum funcționează. Dacă luam codul propriu-zis, era foarte greu să înțeleg. După care, cu cât lucrezi mai mult, începi să dai seama mai mult. Numai ce am observat e că de puține ori ajungi la probleme din cauza asta, nu știu, la validation sau la multe DSL-uri. Singura unde mi se pare că există un trade-off mai nasol, să spunem, e la associations, care fiind mai greu de înțeles, sunt multe associations pe care le faci când ești la început de drum, care nu sunt neapărat foarte bine scrise. Cred că foarte des și la Epic Dashboards fiecare are DSL-ul lui și cred că Da. mă obișnuiesc cu librăria asta, de exemplu, știam de cealaltă. Da. Am și documentate. Și documente. Oricum, trade-off-ul ăsta, cred că l-ai pe oriunde deschizi un proiect așa mai matur, adică dacă tu ești într-un proiect de Spring, într-o clasă, să ai o grămadă de anotări pe care trebuie să le înveți la fel, adică să știi ceva. Da. Aici sunt făcute, sunt implementate în felul ăsta, undeva o să fie altfel, dar... Da, știu că și în Java sunt alocări de care zici tu. Sunt grămadă așa, sunt pe clase. Adică, nu. Sunt implementări diferite, dar cam peste tot o să te lovești de asta. Da.
Dar sunt foarte use case specific, right? Adică, Da. un exemplu de față, poate nu folosești association, poate nu folosești valider, dar folosești bilusurile de la baze de date pentru a găsi. Cred că magia frumoasă e în soluțiile pe care le poți aborda. Eu, de exemplu, am făcut un model de genul ăsta la nivel profesional pentru API-uri. Gândiți-vă dacă vreți să faceți user-based parameter validation, dacă chiar vreți să faceți compute sau ceva. Cum faci validările? Vrei să te duci până în Active Record să-ți facă el validările sau vrei să le validezi chiar și înainte să ajungă în controller? Parametrii utilizatorilor. Și atunci poți să statezi codul ca un engine care primește un input. Și tu ai deja inputul validat dinainte. E același lucru. E destul de puternic. Real world problems, să zicem așa. Mi se pare și destul de greu dacă ai mai multe DS-uri care folosesc aceeași resursă. Spre exemplu, am avut o problemă cu geolocator și cu caminare. Pentru că încercam să fac un query din geolocator ca să-mi găsească într-o rază și să paginez rezultatele și se băteau cap în cap. Și a trebuit să intru în cod de la caminare să rezolv problema. De-aia folosesc Good Paginate. I know that. Mai ales dacă folosești și eu cod. Ok, alte întrebări? Deci DSL-ul răspunde. Cred că e ca toate lucrurile, sunt bune dacă le folosești la chestii bune.